Salutare, salutare! Bună dimineața! Ne vom juca jocul acesta, Hero Bacon, care în niciun caz, dar în niciun caz, nu este copiat după jocul original. Doar vi se pare. Dar hai să jucăm. E 11 noaptea, 11:41 noaptea și mă joc. Chiar acum merg la școală. Stai. Noi muriu de... Să băgem purtul ăsta? De foarte multe. Câte să zic? Dacă am... Nu știu câte ore am în jocul acesta. Nu cred că am foarte multe. Dacă am ore. Dacă e cam o oră, două. Poate chiar 3. Ia. Au vrigărui. Tipul ăsta. Megumi. Are de ăsta. Cu gentii ingineri. Face praf. Dacă vine nu face praf. Așa ce mă mănânc. Nu mă face frigărui. Apățuri, nu facem pe tine. Ia. E rău, e rău ăsta. Mă tratează cu indiferență. Ia. Unde e tipul? Să mă uit. Dacă fac asta pentru copii, să dau plăcea copiilor, trebuie să avem sens, pentru că n-ai. E violență și ură. Nu știu de violență și ură. Violență n-ai voie pentru copii. Că știi că asta e violență tare. În niciun caz copilul nu-și dă seama că asta e decât un joc. Nu, o să ia ceva. Asta face. Adică se omoră cu alții. Asta că de că sunt copii. Da, sunt mai ușor de păcălit, doar că nu sunt chiar atât de proști. Nu sunt chiar atât de proști. Suntem și noi mai deștepți. Vorba aia, suntem copii. Aoleu. M-a dat tot la 14. Sărul meu. Vreau să dau ultima dată, că vreau o animație specială. Dar mă mănânc ăsta. Că cam și la... fac filmez. Da, am la un pic. Încă la filmatul. Dar ce mai fac acum, nu? Nu pot să costăm împreună. Și o să ne iau bătaie. Schimb cu robuși. Da, dau ultimata. Opa, sunet sas. Am avut, am auzit un sunet sas. Ia, dăm aici. Haide mă, lasă-mă și punem pe asta. Apa, că nu mă lasă-mi pace, tot ce faci. 34 ani acum lasă pace. Uite, bate canala de ăsta galben, a făcut mai multe kill-uri. Mă termină, că mă părat.
Haide-mă! Lasă-mă! Lasă-mi pățuiel! Haide-mă! Nu vreau să mor. Îmi pline 5 minute la propriu. Ia, îl fac. Mamă, bun, îl fac. Mă poate taie, stai că mă face el pe mine. Mă face mult. Haide, mă, a fost să mă moșu pe ăsta. Haide, mă, nu vă să mor iar. Pare că asta mi-e soarta. Să stau la ciment, la alcool. Și? Ia, cu cine ne mai împlinim? Nu poate cu acesta, m-am împlinit cu un rus. Și am zis să ne atace. Pe români. Și cred că se va ține de promisiune. Sper. Să vorbesc acolo cu Putin. Că el e rus. Oare dacă vorbește cu Putin, îi dă o vorbă, două castane, vorba aia. Îl convine să mai atace România. Cred că planul nostru de război. Acum trebuie și cu asta. Gata. Nu știu ce știa. Așa. M-a luat. Ce-ați luat? Mamă, mie l-a luat pe mine. Ne plânge. Vezi? Ne plânge. Asta e bine, îmi pare că bate și pe mine, care bate și eu. Te fac și ultimata. Păi terminăm episodul. Ia. Unde te-ai dus de acum? Fix că m-a trebuit de bate evaporat. Nu că mă duc la ăștia. Pot să bag la limba. Da. Asta să ne Auzi, lagam. Am lag din cauza că filmez. Că în mod normal nu prea am lag cu ăsta. Aproape deloc. Dăm ultimata așa, să vezi. Uite, tactic, anti-foi. Cum mai putere să scrie. Stai, mă bate să dăm o sucă. Aoleu. Ce duru, acum o dușmănie să scrie. Dacă să-mi mai și mai priceput, mă face perfect. Mai ales dacă am și la ăsta. Mă face perfect, mă duc în stâlp.
mai târlat să mă par... Ah. Na. M-a făcut praf, bucăți, muci, cum vreți să faceți, cum vreți să spuneți voi. Dar m-a făcut praf, oricum. Ce urât că mi-apare să la mesaj, nu suport să-mi apară unul. Cum scrie acolo. Ceva. Că nebunesc. Asta e că e băi partea opusă. Că vreau să fac cele două animații. Când am pe un caracter, un player. Sau botul, că sunt noi boți. Vezi? Poți transforma. Haide mă, frățule. Apă bune. Dar mă ajută Nicu. Și... Asta e, mă fac să fac. Poate o să ne vezi data viitoare. Bine, am fost omorât și acum vă rog să faceți specialul meu, pe fratele meu, pentru o răzbunare mai corectă, un like. Oameni buni, am făcut un like de m-a spart și v-am lăsat.